cum si cum sa. Uitați-vă la ea că nu duce nimeni. Andra, ea e Elisa. Uitați-vă la ea că nu duce nimeni. Andra, cum si cum sa. Uitați-vă la ea și sucare Elisa. Andra, cum si cum sa. Uitați-vă la ea că nu duce nimeni. Oh, satalana. De la Regina Varsovia se iasă toată lumea la joc, să simtă toată lumea bine. De la Generica, de la Edison 5 milioane pentru toată lumea prezentă. Familia lui domnul Grafian de la Galați, familia lui domnul Fabian de la București, Alfred de la Buzău, Orient, toată lumea prezentă. Sepi și toată familia lui, pentru nașii noștri cu valoare, tot ce înseamnă Iașu, tată. Pentru valoarea noastră, pentru nașul mare, Dantes, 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 Dantes. Și șeful lui Matias, I love you, Edison. Andra, cum e viața? Uitați-vă la ea, nu duce nimeni, ci șucare Simona. Andra, cum e viața? Pentru toată familia lui Brățară, Manec și toată lumea prezentă. De la Generică să aibă noroc. Andra, cum si cum sa. Uitați-vă la ea, ce șucare vină. Andra, cum si cum sa. Vorba francezului, plăsă, plăsă. Andra, cum si cum sa. Uitați-vă la ea, ce șucare vină sa. Și vreau atențiunul la primit. Să faci o primire. Bine ați venit, bine ați venit. Bine ați venit la nunta anului 2024 la Edison.
Bine, Simare! Volul la clarinet! Hai, Elisa! Bine, Simona! Hai, Mireasa! Hai, Ursare! Să nu! Hai și copii să vă duc toate doamnele! Încă o dată rugăm toată lumea!